Bună ziua, dragii mei, bine v-am găsit, sunt de la Cinto Mediaș. Vreau să stau de vorbă am stat de vorbă cu Anca, Viorinca și cu Ehana și cu doamna Guța. O tras ochii la Anca Viorinca pentru ca să nu are loc la centru. În primul rând, ei au amenințat să ieșim în casă socială. Eu nu sunt de acord cu așa ceva, pentru că am raport pentru om, din păcate. În primul rând, amenință cu strada, cu chiria, pentru că dacă vreți să ne căsătorim. Noi avea probleme pentru că Ana și cu Anca Vionica și cu Anguța Fântână nici nu au băgat în seamă, din păcate, m-au lăsat să vorbesc tot singur și a fost și Rosana Drumaș, au fost împreună, nici nu au băgat în seamă pentru că povestea viața lor. Eu am amenințat și pe mine și pe Rosana să nu ne căsătorim. Ea face... Ne-au dat afară din birou, în primul rând, și din cancelare, Anca Viorica, în primul rând, ca să ascunde, ca să stea de vorbă între ei, ca să vedem ce face cu mine. Dragii mei, vă rog de tot sufletul, toți care se uită pe Facebook, uitați-vă ce se întâmplă la Cinto Mediaș, cu amenințării, cu ambulanța, cu spitalele și există o mașină care circulă transportul de la Cinto Mediaș până la Spital de Nebun. Vreau să dispare mașina de la Cinto Mediaș. Rog pe toți de la Sibiu să nu mai fie mașina de la Cinto Mediaș. Să plimbă mai mult angajații decât noi. Să știi că noi când avem o probleme, când o rugat o Rosana pe ei ca să ducă la părinți, nici nu o băgat în seamă, nici o dus-o numai pe Vaga Elena, da, ca să ducă la copilul și când e vorba de Rosana să ducă la tatăl său a venit aici, nici așa nu o lăsa să intre, din păcate, pentru că Anguța o lăsat vorbă nu știu la cine, ca să nu lasă pe tatăl să nu al Rosana Drumaș. Și degeaba avea buletinul și degeaba nu lăsat să intre în vizita, așa cum scrie programul de la portă. Eu vă spun ce am auzit și eu treaba asta, pentru că apa care cum e 31 de grade putea să ne dea apă minerală la cel puțin 46 de persoane, pentru că doamna directoare nu interesează de persoane cu handicapii nostru, care mai mult se gândește la familia lor decât la noi, mai mult nu se gândește nici la copii ca a ei să fie de la Cinto Media, din păcate, pentru că eu o să mă sol cu Rosana în 27 fac analize și 7 vreau să facem căsătoria. Dar voi călcați legea, dar noi nu călcăm legea. Așa cum m-a plumit, așa o să fac. Vă rog de tot sufletul, rugați-vă la bucătăresele să nu mai să căpească prea repede pentru mâncarea beneficiarilor din centru, pentru că altă în centre am văzut că nu se grăbește să plece acasă. Am văzut-o că Maria făcea mâncare foarte bună el și mi-a plăcut de ea, de nota 10, pentru că numai dacă ia doamna Stănuță la rost pe doamna Nicoleta și pe Cica, ca să nu mai face mâncare foarte rea. Așa că rog pe toți Sibiu să facă ceva pentru noi, să lasă să ne căsătorim și să nu mai facă de capul lor. Toți angajații povestesc la Stănuța, dar Stănuța ne conduce și pe noi, dar noi nu suntem buni de nimica. Noi suntem animali, noi suntem porci. Să fie rușine, doamna Stănuța, doamna Anguța, doamna Ana, care nu vreți să faceți nimica. Ai spus că vreți să ne ajutați. Încolo, pula,
că nu vreți să ne ajutați. Așa că mă dau pe Facebook să fie de rușine la toți care sunteți voi, câncaților, puțiților, să vă ia în dracu și ne vom băga pe voi în centru.